Angajații din domeniul sanitar au participat recent la o grevă de avertisment, planificând intrarea în grevă generală. După ce li s-a promis că se vor găsi soluții pentru problemele lor salariale, oamenii, de bună credință, au renunțat la proteste. Când și-au văzut salariile virate în conturi, salariații Spitalului de Psihiatrie Sfântul Nicolae au decis să intre din nou în grevă de avertisment, observând că au avut parte de scăderi salariale importante, cuprinse între 400 și 600 de lei. Acum putem confirma scăderile de salariu, cuprinse între 4 milioane jumate și 6 milioane în funcție de gradația de vechime, și suntem foarte nemulțumiți. Noi muncim, vrem să ne primim salariile decente, cele care le-am primit și până acum, nu cerem nimic în plus. Salariații susțin că au fost păcăliți de guvernanți și că acordurile încheiate între sindicate și reprezentanții guvernului nu au fost respectate. În baza acordurilor dintre sindicat și guvern, cu doamna Olguța Vasilescu, ministrul Muncii și ministrul Sănătății, s-a luat decizia să nu se mai facă greva generală. Dar ni s-a dat cu praf în ochi. Deci, efectiv, la noi s-a luat din salarii. Doamna Olguța Vasilescu, ministra Muncii, a spus că au scăzut doar salariile care erau mai mari ca cele care trebuiau fi prevăzute în 2022. În schimb, noi de la 24 de milioane jumate, un salar cu sporuri net în mână, am rămas la 20 de milioane. După ce au intrat astăzi în grevă de avertisment, angajații spitalului au fost anunțați că orele de participare la protest le vor fi tăiate din salariul deja micșorat de guvernanți. Ne vin înștiințări că dacă colegii noștri care lucrează pe secții vor participa la grevă, vor lua 2 ore. Noi am asigurat cei 33% din efectivul de personal care trebuie să aibă grijă de secții. Actul medical merge normal, bolnavii sunt supravegheați, să face tot posibilul ca ei să nu suferi cu nimic, și noi vrem să ne cerim drepturile prin această grevă de avertisment, care o să continue de acum în fiecare zi până cineva o să vină și o să ne spună ceva concret. Pentru că nu știu și nu putem, ne-am săturat și vrem să știm ceva concret, de la Consiliul Județean, de la conducerea spitalului, de la minister, de unde se poate. Forurile care o să poată să ne dea un răspuns. Cel mai probabil, protestele angajaților din domeniul sanitar vor fi reluate, chiar dacă unii dintre ei spun că diferențele salariale au dezbinat în ultimele luni colectivele din unitățile spitalicești.